bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ghiciți ce vom face. Unboxing la... Așa e zis. Da, Marius, da, și sunt aici cu Marius. Mă știți pe Manu Gigi. Marius, tu vezi bine, așa e. Mă, dar cum să desface? Stai, uite. Așa. Deci. Să vedem. Ok. Să scoatem cablu. Uitați. Sună bine? Așa-i, Marius? Bine. Acum, ce credeți că urmează? Să testăm. Ok, uitați. Cum luminează. Mă scuzați pentru aia. Hai să facem un test de... Stai, mă, că... Aha! Așa este, ar trebui să vină pe aici. Așa. Au! Marius! Da. Nu știu cum să fac, să vezi tu. Ok, am revenit în sfârșit. Hai să facem un pic de drag click. Merge cam greu pe postul meu, dar aici merge. Stai un pic, Marius. Da. Am udat un pic ăsta acum. Dar când ți-o dat? Puțin de tot. Acum l-ai udat? Da, dar puțin, nu. Da, dar nu a fost murdar de când l-a adus, de-aia vreau să întreb. Ce udat, acum nu pățește nici. Cu ce l-ai udat? Cu apă. Mă scuzați! Bă, dar bănuiesc că v-ați dat seama ce s-a întâmplat. What? Că de ce? What? Ma, ăsta are double click. Marius, eu pus o dată și îmi face de 2 ori. Stai să văd cum face așa. Cât că pot să fac cu drag click? Aoleu, am făcut 39. 2, 21, 33, 42,
Ce? Am mai puțin timp la vile. Ce să fac? Să mă joc? Să ne jucăm Minecraft. Da, așteaptă! N-am cumva ăsta. Left click, așa. River apă. Că ăsta ăsta face double click. Eu nu înțeleg. Deci ăsta are double click, nu știu ce se întâmplă cu el. Ok, dacă vreți să stați și să vă uitați un pic cum mă joc eu cu Marius, dar acum puteți să mă joc cu el. Că mai are puțin timp. Să stea și... De fapt, am tu nu trebuie să mai vezi, Marius. Ha? Am intrat pe Hypixel. Oh, ok. What? Nu înțeleg ce are mouse-ul ăsta. Că dau o dată și nu face de două ori. A intrat să dau party. Marius. Nu sunt pe Hypixel. Știu. Da, am... Hai de dată, Marius. David, Da. Ce? Da. Hai, Marius, că închid filmarea, că na. Pa, pa!